Hello! Bună, sunt Bibi și acesta este primul meu episod de Sims 4. O să închid facecam pentru că vreau să închid. Așa. Personajele acestui joc, Sims și Play: Bianca, Dragoș, Dins. Uite, mă șcurț. Cum se vede aici, fiecare are câte tot muzicieni. Bianca aproape level 2 la cooking, la fel și Denis și Dragoș. Cu 50% level. Încă nu i-am pus să se cunoască. Da. Am mai făcut multe videouri azi, dar nu e și bine, așa că descarc. Morge. Așa. Bianca, Dragoș, vedem. Băi! N-am azi. Hai să vă arăt și orășelul meu. Vedeți ce am făcut în el. Eu n-am un oraș, să zici, uai, că ai un oraș fantastic. Nu, am un oraș așa mic. Am făcut parcuri, am făcut fire station, am făcut 3 case, trebuie să mai fac o casă, trebuie să mai. Am făcut clubul de muzică. Vreau să fac discoteca, să văd cum e la discotecă. Am mai avut o să fac serii de Sims, fac și pe calculator Sims 4. Dar tot, da, nu pot, dar mă rog. Vreau să mă duc în parc, să pescuiesc, să fac unul pescar, unul bucătar, tot așa. E fain, dar nu pot pentru că am făcut cât asta. Lucrez la test. Nimeni are level 2. Bag picioare. Da. Bă, dar cine s-a pișat pe jos? Denis s-a pișat pe jos și de ce? Pentru că n-am avut grijă de el. Și au făcut un barbecue și... Ia uitați-l! Beret așa de fruntos de amar. Du-te și șterge ce mizerie ai făcut, că așa e frumos. Bun, 5% baterii, l-am încărcat. Unde e? Hai, mă. Gata, am închis facecam-ul. Yay! Gata, băgat, l-am încărcat. 4%. Ok, o curățat. Vai de mine! Mi-am adus aminte de ceva și... Da. Ca să iasă bine pe video, am dat aici fă fixi, sound fixi, nu știu cum să zice, dar mă rog.
Ia. Vorbește singur. Mamă. Vreau să fac pet shop-ul ca am bani. Mai trebuie 4 persoane. Sorry. Și cât fucking plătești ca să mai fac o casă? Nemobilată. Nemobilată. Deci îți dai seama cât fucking plătești? Da. 5.000. Și sunt case fucking foarte frumoase și sunt case frumoase. 20. Am văzut casa asta. Vreau să mă duc pe insulă, așa că trebuie să fac level 10, dau instrucții quest complet. Am de muncă. Mai bine de 2 ani, 2 ani mi-au ca să fac tot jocul. Așa că eu sunt Bianca și ne vedem data viitoare. Bye!